Salutare! Astăzi vreau să-ți prezint un apartament spre închiriere situat la Maurer Residence, la etajul 1, un apartament foarte drăguț, cochet, de 56 de metri pătrați, iar dacă este să-ți prezint o particularitate, să știi că aceasta este bucătăria care poate să fie închisă sau totodată deschisă cu living-ul. Apartamentul este disponibil începând cu data de 27 ianuarie spre a fi închiriat. Aștept mesajul tău și vino să ți-l prezint.